Meciul cu Unirea Târlungeni din etapa de sâmbătă a Ligii Secunde reprezintă cea mai bună ocazie pentru galben-verzi să se revanșeze după meciul slab făcut cu FC Olt în runda cu numărul 17. Unul dintre secunzii grupării argeșene, Mihai Olteanu, se așteaptă la o replică bună din partea grupării brașovene. Avem o nouă etapă în campionat cu Unirea Târlungeni, ținând cont că noi venim după o înfrângere, iar ei vin după o victorie zdrobitoare 4-0, ar părea un meci foarte greu. După informațiile care le avem, sunt aceeași echipă care au fost în tur, chiar dacă au apărut în presă informații că au plecat foarte mulți jucători, că vor să se retragă. Ei nu au făcut antrenamente decât 6 zile, o săptămână, și le-au plecat doar 2 jucători. Meciurile de acasă nu au pierdut niciun meci. Nu vrem să căutăm scuze sau alibiuri că este un meci foarte greu. La fiecare meci noi mergem la victorie și încercăm și în acest meci să câștigăm. CS Mioveni are toate motivele să obțină un rezultat pozitiv, ținând cont de faptul că în partida tur, de pe stadionul Nicolae Dobrin, Târlungeniul s-a impus cu 1-0.